Bună dimineața, dragilor! Bine v-am găsit la etalarea de dimineață. Facem astăzi citire pentru 12 august, vineri. O să ne uităm prima dată în oracole. O să luăm oracolul Whispers of Love. O să avem 3 variante, ca de obicei. Voi vă alegeți o variantă și eu vă povestesc cum va fi ziua voastră. Bineînțeles, ca să alegeți varianta, scoatem câte un mesaj. Și prima variantă este sper că mă vei aștepta. Cea de-a doua variantă este aș face orice pentru tine. Și cea de-a treia variantă este ce vrei. Ce vrei? Ce vrei? Hai să vedem. Trecut, prezent și viitor. Trecut. Prezent. Și viitor. Haideți să începem cu prima variantă. Sper că mă vei aștepta. Pentru voi, mesajul zilei este dat de a-l cunoaște pe celălalt, numărul 44. Învață să înveți nevoia celuilalt de iubire. Învață să împlinești celuilalt nevoia în dragoste, în iubire. Pare că trebuie să cunoști persoana de lângă tine mult mai bine sau poate e o persoană de interes și ar fi bine să vă cunoașteți, ar fi bine să petreceți timp împreună pentru a vedea, pentru a afla mai multe unul despre celălalt. Văd aici o poveste de dragoste nou începută pentru unii dintre voi, o persoană nouă pe care o cunoașteți. Ar putea să fie la distanță persoana aceasta? Vă spune, sper că o să mă aștepți. Cam asta este mesajul. Pentru voi, în trecut avem împărăteasa. Poate ați avut de-a face cu cineva în taur. Împărăteasa vorbește despre o perioadă de abundență. Mai poate să mai vorbească pentru doamne că ați avut, poate, o relație fructuoasă, un proiect fructuos, poate ați fost mame, poate că sunteți mămici, ați născut, v-ați ocupat de creșterea copiilor, ați avut o perioadă foarte frumoasă în viața voastră plină de abundență. Dacă sunteți domni, iarăși văd prosperitate financiară și văd și chiar și ideea de a fi întâlnit acea femeie frumoasă, ideală, idealul vostru, da, în viață. Hai să vedem, la momentul prezent, 4 de monede, dar la momentul prezent pare că lucrurile stagnează. Dacă ați avut parte de abundență, ați avut parte de creștere, în special în sfera financiară, văd că în acest moment pare că stagnați. E o oarecare mulțumire pentru ceea ce aveți, dar într-un fel vă simțiți blocați. Simțiți că ați ajuns așa într-o anumită stare de confort și este foarte greu să ieșiți de acolo, este foarte greu să faceți lucruri în plus. Și aș vrea să văd de ce. De ce? Aveți de luat o decizie importantă? Da, ceva legat de casă, de familie, de viață de familie, poate ceva legat de potențialul unei relații de cuplu, ceva legat poate de sfera profesională. Văd că voi aveți de luat o decizie importantă, dar până nu luați această decizie, nu se mișcă lucrurile. Rămâneți la fel, în aceeași stare, în aceeași situație. Mai văd aici semnul gemenilor, pentru unii dintre voi. Hai să vedem, în viitor Marea Preoteasă. Marea Preoteasă spune că în viitor voi o să ajungeți pe o cale nebănuită. Lucrurile sunt așa cum sunt în acest moment, dar în viitor să știți că va sări iepurele de unde nu te aștepți. Văd ideea aceasta cum că drumul vostru, ăsta pe care îl vedeți voi acum, nu va fi. Acela va fi un drum nou, necunoscut, pe care voi veți merge. Neconvențional, aș putea spune. Poate în viitor aveți de-a face cu un rac. Ia să vedem ce este cu această energie. Uite, o regină de cupe, o femeie extraordinar de iubitoare. Se repetă energia racului aici. Simt puternic racul pentru voi și văd un mare succes. Un mare succes după un eșec. Deci mai întâi o să aveți un eșec, după care veți avea un mare succes. Și acest succes va aduce echilibru în viața voastră și va aduce poate dragoste nouă, va aduce poate proiecte noi, pentru unii va aduce poate chiar copii, pentru cine își dorește, dar va fi mai întâi un eșec și apoi o victorie. Asta văd pentru voi. Și calea va fi nebănuită. Nu este la ce voi vă așteptați în acest moment. Dragilor, aceasta a fost citirea. Hai să vedem. Pentru varianta 2, aș face orice pentru tine. Persoană care pare că te iubește. Și avem așa mesajul 32, îmi cer scuze. Tipare relaționale. Este nevoie de curaj de a recunoaște nevoia de schimbare. Adică, ce înseamnă asta? Înseamnă că eu cred că ori sunteți voi, ori este aici o persoană într-o relație de codependență și este o persoană care este mult prea darnică cu partenerul, cu partenera sau cu persoana pe care o iubește, sincer. Nu spun că nu există dragoste, dar este o dragoste ucigătoare. Este o dragoste paralizantă care nu neapărat sufocă, ci stoarce de vlagă persoana care depune efortul. Și cred că sunteți voi.
să-mi confirmați dacă am dreptate. Nu trebuie neapărat să fie în sens romantic, poate să fie pur și simplu o relație de prietenie sau o relație la locul de muncă și voi efectiv sunteți toși și oferiți foarte, foarte mult, v-ați obișnuit în această dinamică și spuneți, aș face orice pentru tine sau pentru asta, aș face orice ca să fie bine, să fie șeful mulțumit, spre exemplu, da? Dar este nesănătos în acest moment pentru voi acest tipar. Hai să vedem. În trecut, 5 de cupe, ați fost dezamăgiți. Poate în dragoste, poate v-a dezamăgit un prieten, cineva pentru care voi v-ați dedicat și ați pus suflet în acel lucru. Și există această dezamăgire și faptul că nu ați reușit să treceți peste trecut, au fost niște cupe vărsate. Totuși, viitorul spune că există oportunități pentru voi. Nu s-a sfârșit lumea, să știți, dragilor. Cât trăiți pe pământ, sunteți supuși unor noi experiențe. Unele mai puțin bune, altele foarte bune pentru voi. Și există aici în picioare totuși niște cupe. Vedeți că e decât o cupă vărsată. Chiar situația nu e atât de grea, atât de gravă, aș spune. E doar un eveniment, dar voi mai aveți alte 4. Dacă vorbim despre iubire, cine știe, poate v-ați îndrăgostit, ați suferit, dar mai sunt și alte iubiri care vă așteaptă. Hai să vedem. În momentul prezent, 3 de cupe. În momentul prezent pare că, uite, aveți o conexiune cu cineva aparte, deosebită, sau poate să fie că în momentul de față lucrurile sunt mai bune pentru voi. Aș vedea aici că primiți sprijin din partea unor prieteni sau din partea unor colegi. Vă puteți baza pe aceste persoane. Dacă în trecut ați fost singuri și nu v-au ieșit niște lucruri, astăzi primiți ajutor și ajutorul ăsta s-ar putea să vă scoată pe voi dintr-o încurcătură. Hai să vedem în viitor ce se întâmplă. Ok, primiți ajutor, poate întâlniți pe cineva, poate este o manifestare a unui suflet pereche pentru cine vrea dragostea. Să vedem în viitor ce vă așteaptă. Magicianul, vi se transformă viața, dragilor. Manifestați ceea ce vă doriți. Frumos. Hai să vedem ce zice magicianul ăsta aici. Zice că o să o luați de la zero. Ia uite. Ca nebunii, vă duceți, o luați de la zero, ștergeți cu buretele ce a fost, este un nou început, aveți speranță, încredere. Văd semnul gemenilor. Ce va aduce acest nou început? Va aduce contracte, poate un loc de muncă stabil, poate o poziție mai înaltă, va aduce căsnicie pentru cine își dorește. Aduce oficializare religioasă. Pentru unii, poate mesajul ăsta este important. Mai văd un taur. Dragilor, mergeți înainte, nu vă mai uitați în trecut și veți reuși. Cât de frumos! Hai să vedem acum, pentru varianta a treia. Cine a spus, cine întreabă, ce vrei? Tu ce vrei? Asta este. Nu știi ce vrei? Asta e problema. Ia să vedem. Ce te sfătuiesc cărțile? Cărțile te sfătuiesc așa. Să fii în momentul prezent și să visezi la viitor. Numărul 40. Când visăm, totul este posibil. Deci trebuie să te gândești ce vrei. Asta este. Visează la viitor, fă-ți 100 de scenarii și alege unul. Și hotărăște-te odată pentru totdeauna. Pentru că pare că ești genul de persoană care spune fie ce-o fi, lasă că vom vedea ce o să mai fie mâine. Poate merge așa... trăind momentul prezent. Și este ok, nu este nimic rău să trăiești momentul prezent, dar poți alege să trăiești momentul prezent și să iei lucrurile așa cum vin, sau poți alege să-ți construiești realitatea. Pentru că cu toți avem această putere, această forță imensă de a trăi viața pe care ne-o dorim. Hai să vedem în trecut. În trecut 2 de bâte, ți-ai făcut planuri. Deci în trecut ai avut niște planuri. Da, nu ai mișcat în direcția potrivită sau pur și simplu ai întâmpinat tu dificultăți, obstacole, că nu te-ai mișcat în direcția respectivă. Ia să vedem despre ce e vorba aici. Ce planuri? Ai așteptat pe cineva? Ia să vedem. Planurile astea, 4 de spade. Planurile astea nu s-au concretizat pentru că tu n-ai făcut nimic pentru ele. Poate să fie, pur și simplu ai stat, te-ai izolat. Au fost doar în mintea ta aceste planuri, nu au fost concretizate, sau ai așteptat răspuns de la cineva și persoana asta nu ți-a mai scris, nu ți-a mai răspuns, nu ți-a mai zis nimic. O regină de monede ar putea să fie, poate că tu ai făcut eforturi, dar nu s-a răspuns la eforturile tale. Mai văd ideea aceasta de a nu mai comunica cu o anumită persoană, o regină de monede. Ca și cum tu ai făcut o ofertă unei regine de monede și persoana asta nu ți-a mai răspuns. Văd aici semnele de pământ, aur, fecioară, capricorn. Hai să vedem. În prezent te simți abandonat astăzi. Simți că nu ți se răspunde la această ofertă. Simți că ești singur, că ești izolat. Sau izolată, singură. Vorbim și la masculin și la feminin. Hai să vedem. De ce? Ce se întâmplă aici? Justiția, e ceva nedrept, simți că nu e corect, poate că aștepți un contract, nu mai vine, aștepți niște bani, nu mai vin nici banii ăia. 7 de cupe, ești confuză, multă confuzie emoțională, nu știi ce să faci, ce să alegi, spre ce să te îndrepți.
Da, Marea Preoteasă îmi spune că nu prea ești conectată la intuiția ta astăzi, în această perioadă și ți este dificil să faci alegeri, ți este dificil să vezi care ar fi opțiunile tale, deși cu 7 de cupe poți să-ți imaginezi mai multe, pentru că orice este posibil până la urmă. Văd rac și balanță pentru tine. Și hai să vedem în viitor. Uite, în viitor vine o veste bună. Deci, nu te impacienta, nu fi dezamăgit. Da, bine, uneori te simți trist, te simți singur, e normal, cu toții trecem prin stările astea, dar vreau să știi că în viitor vine un cavaler de cupe. Dacă tu cauți dragoste, vine aici un cavaler, îți aduce cupa iubirii, să vă iubiți, nu? Dacă cauți șanse noi, vin aceste șanse, vin oportunități, vin vești bune, de departe aș simți eu. Ia să vedem cu ce vine cavalerul ăsta de cupe. Poate să fie un semn de apă, pești, scorpion, rac. Cu ce vine cavalerul de cupe? Ia să vedem cu ce e vestea asta bună sau ce vine să-ți aduc aici. Vine cu o regină de spade, interesant. Hai să mai luăm o carte. 8 de cupe, ok. Și 2 de monede, ok. Wow, și faetonul și 6 de monede. Cavalerul ăsta de cupe vine cu oferta aia pe care tu ai așteptat-o, ce ți s-a promis sau răspunsul la ofertă, care a întârziat să apară. Deci, ce ai așteptat aici în trecut va veni, dar într-un viitor. Nu vine astăzi, vine în viitorul apropiat, aș vedea. Regina de spade cu 8 de cupă îmi spune că cineva s-ar putea să vrea să taie legătura cu o persoană destul de critică, destul de dură, destul de aspră. Cavalerul ăsta de cupe pare că pleacă de lângă regina de spade și se îndreaptă înspre altceva. Dar are nesiguranță, pentru că cu 2 de monede are nesiguranță, dar dorește tare mult să meargă și să aibă acest succes, să facă acest pas, pentru că faetonul înseamnă pasul înspre dorință, pasul înspre ceea ce vrei. 6 de monede vorbește despre a dărui. Deci cavalerul ăsta de cupe vine să îți dăruiască poate bani și atunci este o decizie și cineva decide poate să rupă un contract sau o legătură sau un parteneriat și să se îndrepte înspre tine pentru o colaborare sau poate să însemne în dragoste. Spre exemplu că cineva decide să încheie o altă relație potențial, da? Și să vină spre tine. Deși există nesiguranță totuși, pentru că nu știe cum să facă și nici în viitor pare că nu va ști foarte bine, dar clar există dorința aceasta de a fi generoasă și de a-ți oferi ceea ce îți lipsește în acest moment. Dragul meu, draga mea, aceasta a fost citirea. Sper că ai rezonat cu acest mesaj. Vă mulțumesc, dragilor tuturor, vă doresc o zi fantastică, v-am pupat, vă iubesc!